Ce faci? Mă uit la Brava Estel și insula Iberia. Nu mi-e foame, vrei ceva de mâncare? Nu că am mâncat. Tot frigiderul, dar totuși vrei ceva de mâncare? Nu mi-e foame. Ești sigură? Da. A few moments later. Parcă ziceai că nu ți-e foame. Ai dreptate, chiar mi-e foame. Nu vrei să vă mandăm ceva? Sunt atât de grasă. Atât de groasă. Sunt atât de... O să mă îngraș iar. Cred că deja am pus 1 kilogram. Bă, frate, cum faci? Uite-te și tu bagi atâta în tine și nu pui nici măcar 1 gram. Nu vreau, lasă-mă în pace. Am și alte chestii de dorit. Nu, lasă-mă în pace. Bine una singură. Gata. E momentul, nu mai suport viața asta. Trebuie să mă arunc. Dar trebuie să fac mai întâi ceva. Hai cum. Nu e chiar atât de rea viața asta. Mie mi-e foame, vrei ceva? Stai puțin că era. Ce faci? Nu te aud că am căștile pe urechi. Ce faci? Nu te aud că am căștile pe urechi. Ce faci? Atât de comode căștile astea că am uitat că le-am pe cap. Bă, dar poți să mă mai lovește să-mi faci vânătaie! Mă scuzați. Pom pom pom.